Am aflat despre, eu știu cât de importantă este această situație de la domnul Mironov. Am aflat pur și simplu de apelul dumnealui pe care l-a făcut pe un post de televiziune și a fost atât de emoționant această chemare și această, nu știu, suferință că un astfel de proiect atât de important cum mi se pare nouă pentru societatea noastră, nu se întâmplă. Nu se întâmplă. Noi, ca fundație, ne-am înființat cu acest scop. Și anume să ne recuperăm și ca nație și ca indivizi să ne recuperăm demnitatea, că de aceea ne numim Dignitas. Și unul dintre programele noastre strategice, pe care îl denumim recuperări istorice, se referă la inițiative care tocmai asta încearcă să rezolve. O să vedeți descrierea activităților noastre în mapa pe care v-am înmânat. Am să dau cuvântul foarte repede domnului președinte. O să rog și pe domnul Adrian Cioroianu, care este, cum bine știți, decanul Facultății de Istorie, dar în primul rând, în calitate de membru în Consiliul Consultativ al Fundației Dignitas, să spună câteva cuvinte despre motivația și despre dorința noastră de implicare în accelerarea acestui proces. Bună seara, vă mulțumim pentru participare și pentru răspunsul la invitația noastră. Nu o să spun foarte multe lucruri decât că ne-am consolidat toate eforturile în cadrul Fundației pentru crearea unui departament care va susține acest proiect cu toate mijloacele noastre, cu toată baza logistică și cu tot ce înseamnă reunirea unei platforme de lucru pentru amplificarea, accelerarea și susținerea acestui proiect. Mai multe nu sunt de spus, să sperăm că o să găsim soluții bune în seara aceasta aici și inițiative care să ducă cât mai repede și cât mai departe la bun sfârșit acest proiect. Te rog, Luiza. Foarte la obiect, domnul Staicu. Bună seara tuturor! Eu sunt unul dintre cei care ar avea toate motivele să mulțumească Fundației încă din perioada în care nu eram atât de implicat în activități, cum spunea doamna Cristea, am fost unul dintre beneficiari în Facultatea de Istorie, în care, prin unele donații temporare, bineînțeles, ale Fundației, am organizat o expoziție admirabilă cu fotografii care se află în zestrea Fundației. Sunt două probleme pe care deja le știți. Suntem oameni care dorim mai curând soluții decât inventarierea problemelor. Știm despre ce problemă e vorba. Suntem aici cu toții pentru a găsi o soluție, pentru că ea trebuie să existe. Avem același lucru care ne înmână, prețuirea noastră față de ceea ce înseamnă destinul și identitatea științei, culturii, vieții intelectuale din această țară. Ori o astfel de personalitate cum a fost Henry Coandă, am văzut că deja sunt în sală oameni care au merite în ultimii 50 de ani în privința reapropierii lui Coandă de România, am înțeles, și chiar o să ne spună domnul profesor despre ce e vorba. Uitându-mă în jur, văzându-vă pe fiecare dintre dumneavoastră, oameni mai experimentați sau oameni mai tineri, oameni care au energia experienței sau oameni care au energia tinereții și a dorinței de a împlini această năzuință, suntem bucuroși de faptul că suntem și noi parte din această soluție, prin distinsa doamnă Cristea, a cărei inimă și energie deja o cunoașteți, din moment ce v-a convocat amical aici, prin postura și experiența de carieră a unui domn precum domnul Mironov aici de față, al cărui atașament față de promovarea științei și a tehnicii românești cred că nu mai are nevoie de niciun fel de comentarii. Oricând Fundația este la dispoziția dumneavoastră, nu numai pentru acest proiect, pentru oricare proiect vi l-ați putea imagina, și evident că aș putea continua prin a vorbi a vă spune perspectiva istoricului asupra lui Henry Coandă, dar cred că, uitându-mă în jur, cred că nu e nevoie. Realmente mă bucur că sunt aici și să trecem la treabă. Mulțumesc mult, Luiza. Domnul Cioroianu, o mică solicitare, să spunem așa, poate promovați proiectul și în emisiunea noastră 5 minute de istorie. De ce nu? De ce nu?
un mod în care să introduceți subiectul. Harry Coandă e un personaj fascinant. Da, și pentru că am ajuns aici cu discuția, de fapt, întrunirea noastră, ca să spun așa, este practic începutul unei inițiative de mai multă durată, și anume de a încerca să stimulăm toate energiile pozitive care pot să pună în realitate acest proiect, să promovăm în zona publică părerile, sugestiile, opiniile acestui grup de lucru, în măsura în care vom hotărî să mergem mai departe în această formulă. Eu aș vrea acum să dau cuvântul, să transfer, ca să spun așa, moderarea discuției către colegul meu, Radu Delicote. Te rog frumos să preiei. Da. Bună seara tuturor! Înainte de toate vreau și să vă mulțumesc că ne-am adunat cu toți în această discuție și aș vrea să spun din capul locului că insistăm de fiecare dată când aveți ceva de spus legat de legat de agenda zilei, să luați cuvântul, să nu ezitați să luați cuvântul dacă aveți întrebări sau nelămuriri, pentru că, fiind și prima discuție, vrem să adunăm cât mai mult feedback și cât mai mult input din partea dumneavoastră. Până una alta, ca să nu mai prelungim, o să-l las pe domnul Dinea să vă povestească câteva cuvinte despre situația actuală a proiectului și despre importanța deosebită acestea pentru România. Vă rog. Vă mulțumesc. Mă numesc Sorin Dinea, reprezint Asociația Harry Coandă, cea care a avut inițiativa readucerii în fața opiniei publice a problemei înființării Casei Memoriale Coandă. Lucru rămas încă determinat după 40 de ani după ce patrimoniul Coandă a ajuns în țară pentru așa ceva. Am pregătit o prezentare pe care am să o fac cât se poate de scurtă, pentru a putea ulterior să trecem la discuții. Mi se par mult mai importante discuțiile, dar trebuie totuși să avem un același numitor comun când le începem.